Ministerul Apărării Naționale schimbă regulile de anul viitor și dă acces egal pentru femei și bărbați în instituțiile de învățământ militar. Șeful armatei a promis schimbări și le-a și realizat, anunțând că din anul de învățământ 2017-2018, alocarea numărului de locuri în instituțiile de învățământ militar se va realiza fără diferențiere acestora pe genuri, cu apropierea baremelor de selecție între bărbați și femei. Până nu demult, femeile erau privite ca cele care trebuiau să aibă grijă de case și de copii și unele chiar asta și fac. Puține aleg o carieră militară unde sistemul impune anumite obligații și responsabilități. Femeile, într-o primă etapă a carierei lor, au vigoare, au forță, au tinerețe. Mai târziu, când apar copiii în familie, sigur că instinctul de mamă este cel care le face să fie mai grijulii față de ele și față de familia lor. Astfel, de anul viitor, femeile care optează pentru o carieră militară la academiile, școlile de subofițeri sau colegiile Ministerului Apărării Naționale nu vor mai fi îngrădite de un număr limitat de locuri. Până acum, locurile erau distribuite în instituțiile militare în funcție de genuri, iar femeile nu puteau avea acces la toate specializările din Armata României. În opinia mea, ele ar putea să facă parte din structurile militare în zona în care ar putea să servească în structuri de medicină, financiar, intendență și doar în mod excepțional în anumite structuri combatante. Pentru majoritatea țărilor membre NATO, înrolarea femeilor este voluntară. Cel mai bine reprezentate sunt femeile din Armata Statelor Unite și Canada, unde acestea dețin un procent de 14%, respectiv 11,4%. Armata română are în prezent, printre membrii Corpului Ofițerilor și cel al Subofițerilor, aproximativ 2000 de femei, unele ajungând până la gradul de colonel.